Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Pești. Să vedem așadar către ce vă veți orienta voi în perioada ce urmează. Luna aceasta a debutat cu evenimentul de lună nouă din Săgetător, care va activa casa profesiei. Casa a 10. Aici se regăsește deja Mercur în perioada de retrogradare în Săgetător. Aceasta este casa carierei și a profesiei, este casa menirii noastre aici pe pământ, scena publică, dar și cea care ne dezvăluie informații despre autorități de tot felul. Voi ca autoritate, autoritatea din viața voastră, managerul, supervizorul sau guvernul, toate aceste instituții mari de care depindem. Săgetătorul este un semn expansiv, este cel care concluzionează, dar sub un nivel foarte profund și spiritual. Iar o lună nouă vine cu intenții noi, cu posibilitatea de a produce o schimbare în această zonă. Schimbare de carieră. Însă, pentru că Mercur este în retrogradare acum, ceva vă displace sau nu vă este clar în acest sector din viața voastră. Ori aveți parte de discuții cu autoritățile sau provocări din partea acestora, ori sunt niște lucruri pe care vreți să le faceți și încă nu există claritate în implementarea acestor lucruri. Poate fi vorba despre gânduri de reconversie profesională. Poate fi vorba despre faptul că a venit vremea să vă retrageți din câmpul muncii și parcă totuși nu doriți să o faceți. Sunt tot felul de lucruri care se pot întâmpla pe parcursul acestei luni, dar către care voi vă îndreptați cu puterea de a le schimba. Marte și-a început și el retrogradarea în Leu, pe zona casei a 6-a, astfel că la nivel de program zilnic apar niște schimbări. Ceva s-ar putea să vă displacă la locul de muncă, mai ales, spre exemplu, dacă lucrați în ture, să fie managerul sau managera, șeful departamentului sau administratorul, patronul firmei unde lucrați voi, cumva de vină, cu ghilimelele de rigoare, pentru turbulențele din programul vostru zilnic. Poate fi o alternativă. Casa a 6-a are legătură cu sănătatea, locul de muncă, colegii de la locul de muncă, mentorii, animalele de companie, dar și programul zilnic, rutina. Leul este semnul care strălucește, este generozitatea, iar Marte, planeta acțiunii, voința și determinarea. Parcă nu vă puteți mișca în voie. Este ca și când în perioada ce urmează nu puteți face chiar ce vreți voi pentru că depindeți de niște autorități sau de niște factori care controlează programul vostru zilnic sub o formă sau alta. În tot răul este un bine, pentru că s-ar putea să vă împingă energia să fiți mai atenți la rutina voastră, la sănătatea voastră, la animalele de companie. Este o undă de empatie aici, o nevoie de schimbare care se produce inevitabil în perioada ce urmează. Ulterior, Venus, zeița frumuseții și a iubirii, și începe tranzitul prin Vărsător pe zona casei a 12-a. Venus este o energie magnetică care atrage, iar Vărsătorul este arhetipul rebeliunii, al inovației, cel care ne spune egalitate, fraternitate, libertate. În Vărsător deja se regăsește Pluton și Venus îl întâlnește și vine cu forță de a materializa, dar și cu o anume senzație ușor obsesivă. Venus în Vărsător aici vă poate ajuta să nu luați lucrurile personale în perioada ce urmează. Casa a 12-a spune restricție, izolare. Este casa inconștientului colectiv. Putem spune și mental colectiv, niște lucruri care se propagă așa la scară foarte, foarte mare, din care și voi faceți parte. Să spunem că se întâmplă ceva la nivel global și indirect sunteți și voi afectați. Dar poate fi vorba și despre atragerea unor bani din străinătate sau despre niște câștiguri la care nu sperați, la care nu vă gândeați. Poate fi vorba și despre o relație mai bună cu partenerul de viață, mai ales dacă aceasta a fost cumva afectată de ultimele evenimente din viața voastră recent. Venus în Vărsător este o energie care ne ajută să privim înainte fără să ne judecăm reciproc. Iar pentru voi vine exact la momentul oportun să vă traverseze această perioadă, dar cu succes. Neptun își reia mersul direct pe zona casei 1 la voi în arhetipul peștilor. Voi reprezentați oceanul infinit de diversitate, tot ceea ce există, iar Neptun este cel care ne ajută să ne conectăm cu imaginația noastră și să înțelegem că tot ceea ce
visăm sau ne imaginăm poate fi posibil. Imposibilul devine posibil. În perioada de retrogradare poate ați fost confuzi, poate v-ați schimbat aspectul fizic, poate nu v-ați mai regăsit în anumite situații din viața voastră sau a fost afectat sub o formă sau alta simțul identității voastre, independența, ați simțit că nu puteți acționa așa cum ați dorit voi. Acum Neptun vă ajută să vă reveniți la normal, să fiți voi înșivă, fără măști, fără provocări. Fabulos este faptul că Saturn se regăsește aici în Pești deja și vă ajută să vă ancorați, să implementați niște lucruri, să fiți foarte maturi și să vedeți cu minte limpede anumite chestiuni care v-au dezechilibrat anterior. Veți avea fix unealta potrivită pentru a repara un sistem care s-a dezechilibrat. Veți fi omul potrivit la locul potrivit. În aceea zi își reia mersul direct prin Săgetător și Neptun pe zona profesiei și a carierei, acolo unde am menționat și autoritățile. Ceva se reglează la locul de muncă sau lucrurile devin foarte clare pentru voi în perioada ce urmează când vine vorba despre menirea voastră. Acum știu ce am de făcut practic, exact așa ne spun tranzitele. Știu ce am de făcut, mă liniștesc puțin și știu către ce mă îndrept. Cine sunt și ce vreau să fac. Poate fi vorba și despre evitarea unor conflicte, poate fi vorba și despre evitarea unei demisii, poate fi vorba și despre aplanarea unor conflicte, despre soluționarea unor chestiuni birocratice, administrative. În aceea zi avem parte și de evenimentul de lună plină din Gemeni pe zona casei a patra. Spațiul locativ, casa în care locuiesc, familia, părinții, trecutul, proprietățile mele. Gemenii ne oferă indicii despre gândirea logică, analiză, cercetare și concluzii logice. Gândire, cercetare, informații logice. Iar luna plină vine cu posibilitatea de a concluziona, de a spune ok, ce nu funcționează, hai să văd cum pot face diferit. Aici, în zona casei a patra, pot fi planuri care au legătură cu casa voastră, cu familia voastră, cu niște schimbări care se pot produce în familie, pentru că este o decizie logică. Poate fi vorba despre a mă împăca cu cineva sau a trage o concluzie în ceea ce privește familia mea. Poate fi vorba și despre un act de succesiune, poate fi vorba și despre un act sau o negociere în urma unei achiziții sau pentru o achiziție de casă nouă sau negocierea unui contract de închiriere. Iar aceste treburi vă dau vouă sens, curaj să mergeți mai departe. Vă aduc o stare de bine. Ulterior, soarele își începe tranzitul prin Capricorn pe zona casei a 11-a. Aici vorbim despre viitor. Un viitor clar și sigur. Trebuie să fiu responsabil, trebuie să fac anumite lucruri. Casa 11 înseamnă aspirațiile mele, viitorul meu, grupuri mari de oameni, rețele mari de oameni, recompense, recunoaștere, popularitate sau anturaj. Trebuie să iau o hotărâre sau hai că fac eu de acum. Uite, mă autopropun în anumite direcții. Devin o autoritate sau vreau să avansez. Vreau să devin antreprenor, vreau să înființez o afacere, vreau să mă căsătoresc, vreau să rezolv niște treburi importante care au legătură cu casa mea. Devin eu cel care le face pe toate, dar este o structură foarte, foarte bună, pentru că implică foarte multă organizare. Iar acum aceste lucruri devin posibile. L-aveți pe Marte retrograd în Leu în casa a 6-a, aveți tranzitele prin casa a 12-a și cumva nu vă veți mai simți la fel de restricționați ca înainte. Liber arbitru și puterea de a avansa, de a face lucruri. Poate fi chiar și posibilitatea să cunoașteți pe cineva alături de care să intrați într-o relație stabilă. Chiron, cel care ne vorbește despre rana eternă, își reia și el mersul direct prin Berbec, pe zona casei a doua. Această casă oferă indicii despre stima de sine, materie primă, despre lucrurile pe care pun eu preț, dar și despre bani. Banii câștigați din muncă proprie. Berbecul înseamnă a fi, înseamnă liderul. Iar Chiron în perioada de retrogradare e posibil să vă fi știrbit vouă sub o formă sau alta identitatea sau independența financiară. Am depins de ceilalți. Însă acum vă puteți găsi un loc de muncă care să vă ajute să fiți independenți financiar, spre exemplu. Puteți fi propuși pentru o promovare sau puteți negocia niște lucruri care vă ajută și vă sporesc veniturile în casă. Pot fi bonusuri, pot fi diverse forme de remunerație care pe voi vă ajută.
bani pentru casa mea sau economii pe care le fac acum pentru viitor. Voi veți fi foarte orientați către viitorul vostru. Și nu în ultimul rând, la sfârșit de lună, fix în prag de an nou, vom avea cea de-a doua lună nouă, în Capricorn de această dată, pe zona casei a 11-a. Asta înseamnă, clar, planuri de viitor. Asta înseamnă că decembrie va duce o concluzie, un bilanț. Asta înseamnă că veți avea puterea să luați niște decizii importante pentru viitorul vostru, dar și pentru familia voastră. Iar toate pornesc de la încrederea în voi înșivă, pe care acum o puteți recăpăta în urma evenimentului despre care v-am vorbit, și anume faptul că își reia mersul direct Chiron prin Berbec. Profesia mea, cine sunt, eul meu autentic. Neptun își reia mersul direct și el pe casa voastră întâi. O nouă versiune de-a mea. Hai că pot, trebuie să mă trezesc la realitate. Sau am fost puțin zguduit, dar acum știu ce am de făcut. Să vedem ce ne spun și cărțile oracol. Recunoștință, Gemeni, aveți familia aproape. Vești bune din zona familiei. Sau vă împliniți voi la nivel de familie. Sau în casă poate fi ceva. Un contract. Se întâmplă lucruri bune. Purificare, din nou arhetipul Gemenilor, din nou casa a patra, curățenie. Faceți niște schimbări în casă sau la nivel de familie, vă împăcați cu cineva. Vă simțiți eliberați. Sau în sfârșit putem fi o familie, în sfârșit putem fi împreună, în sfârșit suntem unul lângă celălalt. Și vindecare. Voi aveți foarte mult roz aici. Foarte multă iubire. Uite, aici avem Berbecul și aici Gemeni. Gânduri care pot fi implementate. Direcții noi. Vindecare. Atenție că aveți Marte retrograd în casa a 6-a și asta înseamnă sănătate. Ar trebui să vă orientați pe zona de sănătate. Să vă fie clare niște lucruri. Să vă asigurați că nu ignorați niște semnale ale corpului vostru dacă aveți așa ceva. Afirmații pentru vindecarea inimii, vindecarea sufletului. Voi veți respira ușurați după un an plin de provocări. Și dăm și primim iubire, un parteneriat, înțelegere foarte bună, familie aproape sau contracte de muncă. Ceva legat de profesia voastră unde vă sunt recunoscute meritele. O senzație de împlinire fantastică. Să vedem mai departe. Relații, plan material și emoțional. În zona relațiilor avem regele de monede, cavalerul de monede și 10 de bâte. Susținere din partea familiei sau relații bune cu cei din jurul vostru. Uite, cei care ați fost singuri o lungă perioadă de timp. Puteți întâlni un om care să vă schimbe complet viziunea despre viață. Puteți avea parte de stabilitate și de parteneri de viață sinceri, stabili emoțional, stabili financiar. Poate fi vorba despre lipsa de încredere pe care ați avut-o în voi înșivă prin tranzitul lui Chiron în Berbec pe casa a doua și despre posibilitatea de a face lucruri noi acum. Despre sănătate bună sau mă simt complet. Simt că mă vindec, simt că mă întregește această perioadă, simt că lucrurile încep să curgă lin și ușor pentru mine. Cei care sunteți în relații deja formate, atenție la cheltuieli. Ori ați investit foarte mult în copiii voștri care poate au niște provocări de sănătate, ceva legat de o chestiune tipică pentru că aveți vărsătorul în casa a 12-a, sau poate fi vorba despre faptul că în ultima perioadă voi, cei care aveți relații stabile, ați trăit pentru alții și nu pentru voi. Iar începând cu această lună vă cereți drepturile și spuneți stop, a venit vremea să ne ocupăm și de noi, hai să plecăm undeva, hai să fim doar noi doi, hai să ne revenim puțin. Ne facem niște calcule. În perioada ce urmează vrem să implementăm, să facem niște schimbări și uite că avem posibilitatea acum.
Este stabilitate în zona relațiilor voastre, dar și ceva oboseală, niște lucruri care v-au obosit, v-au stresat. Poate nu ați avut timp și factorul timp este aici important. Ați simțit că sunteți plimbați, că sunteți prinși foarte mult în programul zilnic și Marte în Leu acum în retrogradare vă oferă timp. Puteți să vă luați un concediu. Concediu să fiți cu familia. 6 de monede, echilibru, casa 6, Marte în Leu, reconectare la nivel de pasiune, atracție fizică, simțirea, simt că mă bucur de viață. 3 de cupe, simt că mă bucur de viață. Este un sfârșit de an mulțumitor pentru voi. 4 de spade, cu odihnă. Vă liniștiți, se liniștește ceva. Nu ne mai atacăm, nu ne mai certăm, ne bucurăm. Vă împăcați cu familia extinsă. Cei care sunteți singuri, puteți uite la o petrecere, la o întâlnire, să vă întâlniți jumătatea în perioada ce urmează sau atunci când sunteți la cumpărături sau în urma unei rutine, unei activități recurente pe care o faceți voi în mod normal. Cei care sunteți în relații deja formate, o perioadă pe care o așteptați de calm, de liniște, un concediu pe care îl așteptați să petreceți cu familia. Bani, există cumva o linie pe care o trageți și spuneți, ok, hai că este bine sau trebuie să ajustăm puțin partea aceasta financiară, să fim mai atenți la cheltuieli, dar este și un acord la nivel de familie. Toată lumea are același obiectiv. Aici avem nesiguranță, avem fricile de care puteți scăpa. 10 de bâte. Ați terminat cu niște frici, ați terminat cu niște calcule, terminați cu o perioadă de stres. Stres de la locul de muncă. Uite, cariera, stresul locului de muncă și apare în viața voastră faima, succesul, popularitatea, venituri în plus, așa cum am menționat. Voi aveți tranzite pe casa a 11-a, acolo cu luna a 9 din Capricorn, cu soarele în Capricorn spre sfârșit de lună, vă veți simți foarte bine, pur și simplu. Aveți o stare interioară foarte stabilă. Și Pești, arhetipul vostru, succes, bani, răsfăț, armonie, petrecere, voie bună, noroc. Noroc pe zona aceasta de relații, la orice nivel. Cum vreți voi să vă gândiți, așa poate fi. Expansiune, posibilitatea să-mi întâlnesc alesul, să mă înțeleg bine cu omul de lângă mine. Copiii mei să fie în siguranță, să depășim perioadele de tristețe, de necazuri. Încheiați anul cu bine. Pe zona planului material, asul de monede, pajul de cupe și regele de bâte. Petreceri, concediu, voie bună, promovare la locul de muncă sau ceva ce v-ați dori voi se întâmplă. Vă încântă sufletul, o mare dorință, se poate îndeplini. O șansă nouă, un nou loc de muncă, o propunere care vi se face și vă urcă pe culmea succesului. Veți fi aplaudați, sunteți vizibili, sunteți recunoscuți, aveți parte de faimă. Sunteți încântați și răsfățați. Puteți merge la un eveniment foarte mare. Este o gală, este ceva fin, foarte rafinat. Un eveniment la care nu are acces oricine. Primiți o invitație, sunteți pe o listă de invitați, dar foarte specială unii dintre voi. Vi se întâmplă ceva foarte bun. Vă reveniți poate la nivel financiar. 8 de cupe, vă îndreptați către succes, devine ceva foarte clar pentru voi. Cavalerul de cupe, veți merge undeva și veți fi foarte bine primiți. Poate avea legătură cu relația de iubire, ceva ce vă bucură aici. Poate avea legătură cu locul de muncă, cu niște planuri pe care vi le faceți în acest sens. Sunt acele intenții despre care vă vorbeam din casa 11, un viitor mai bun. Aici avem corsetul și casa a 4-a. În legătură cu familia voastră au fost aici niște tensiuni care se îndepărtează de voi sau pe care le puteți lămuri acum. Iar pentru această zonă financiară aveți vreo audiență undeva, poate sunteți actori, cântăreți, unii dintre voi persoane publice și veți fi aclamați, foarte stimați și conștiență, stimă de sine. Văd lucrurile foarte clar.
în perioada ce urmează este recunoaștere la locul de muncă. Trebuie să vă apreciați voi, să negociați ceva, să aveți un curaj care vă lipsește, să faceți ceva ce vă temeți și veți avea parte de foarte multă reușită. Pe de altă parte, organizați o petrecere sau mergeți la o petrecere și vă încântă extraordinar de tare acest lucru. Sunt bani. Pe zona emoțională avem în altul preot 9 de monede și 3 de bâte. Lucrurile vă ies așa cum vă doriți. Luna decembrie pentru voi este prosperă, este vindecătoare, este eliberatoare. Planuri. Vă faceți planuri. E 2 de bâte aici, nu 3 de bâte, sunt puțin obosită. Planuri și angajamente foarte ferme. Ori obțineți ceva la nivel profesional de care sunteți extraordinar de încântați, ori primiți niște cadouri, niște invitații care vă încântă foarte mult, ori este vorba despre încrederea și credința voastră că totul va fi bine. Pe partea aceasta medicală, ar fi indicat să fiți atenți la semnalele corpului vostru pentru că aveți tendința să ignorați ceva. Există o cauză ascunsă aici, indiferent de simptomele pe care le aveți voi acum. Aveți grijă la stomac, la flora intestinală și la sistemul hormonal, la tot ceea ce are legătură cu glanda tiroidă și sistemul endocrin, pentru că acolo vă găsiți răspunsurile. Ce lună frumoasă aveți! Am luat aici o carte în plus, judecata, revenirea. Hai să le iau pe ăsta, dacă mi s-a lipit de mână. Uite, vedeți, capacitatea de a vă adapta. Precum Humpty Dumpty, vă reveniți, orice ar fi, sunt bine. Ce planificați? O împărăteasa, o petrecere. Se întâmplă niște lucruri despre care posibil voi să nu știți, dar care vă aduc și faimă, și prestigiu, și bani, și iubire. Din nou, am indicii despre glanda tiroidă și despre sistemul endocrin, despre hormoni, să fiți atenți. 6 de cupe, revenirea. Revenirea, împăcarea, senzație de bine. Revine un angajament, îmi revin, sunt în formă, mă vindec, mă regenerez. Mă pun pe picioare pentru unii dintre voi. O lună în care simțiți bucuria vieții și este extraordinar. Mai luăm o carte. Știu că am întârziat cu filmările, îmi pare tare rău. Motivele sunt obiective, lumea din jurul nostru fierbe. Ceva oficial. Ori sunteți promovați, ori sunteți în centrul atenției pe parcursul acestei luni. Ceva oficial, o veste extraordinar de bună. Pentru unii dintre voi puteți deveni bunici, părinți. Pentru alții dintre voi, în sfârșit, reușiți ceva, un angajament. Sunteți ceruți în căsătorie sau vă asigurați că relația este stabilă. Mai poate fi vorba despre casă, despre a vă muta în casă nouă. Poate fi vorba despre o decizie foarte importantă care vă schimbă viitorul și viața. Să vedem ce ne spun și talismanele. Sunt sexy și știu asta. Complimente din partea celorlalți. Vă aranjați, vă simțiți bine, vă reveniți. Uite, aveți nevoie de relaxare, de odihnă. Vă eliberați de un mare stres. Credința. Trebuie să crezi că poți și vei reuși. Niște lucruri care au fost amestecate se clarifică acum, unde au existat confuzii, dubii. Bani și prosperitate, cristalul de citrin, 1%. Ați lucrat foarte mult sau aveți nevoie de un ritm de viață mai sănătos, de un program zilnic mai bine organizat. De asemenea, atenție puțin la sănătatea voastră, pentru că ori suferiți de insomnie, ori există aici ceva mici provocări pentru unii dintre voi, nu pentru toți, desigur, pe partea aceasta a hormonilor. Un acord, un contract, ceva pentru care ați luptat mult, ați făcut tot posibilul. Se întâmplă. Aventura te așteaptă în sensul bun. O vacanță. Vi se schimbă viziunea despre viață și avem inițiala L. Iubire. Un mare lot, o mulțime, ceva într-o mulțime. O eliberare. Scăpați de o lipsă. Vi se umple sufletul de bucurie pe parcursul acestei luni. Eu vă mulțumesc și vă urez tot binele din lume. Să fiți alături de cei dragi, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!